Continuăm cu... Cioacă! Țineam poarta cu piciorul, eram efectiv întins pe burtă ca să nu mă numerească. El dădea așa puțin. Suceava. Dar Suceava asta că nu e România, sau? Eram în Australia. Bă, cred că ai vrut să zici Austria, tu nici nu știi unde e Australia pe Bă, geografie top azi. Da, să nu suntem în America, nu te împuși. Avem două echipe foarte interesante formate din Ciolpac. Negru și alb, nu. Iar tu. Dar chiar cum vrei să vrei zici? Deci tu vrei cum vrei zici? Ciolpac? Ciolpac, tu Prodan. Da. Bine. Bă, orice, dar nu cioară. Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din Minciuna are picioare scurte. De această dată avem două echipe foarte interesante formate din Ciolpac. Respect. Aplauze! Aplauze mai bine. Coechipierul lui este Prodan. Nu cioară. Iar în partea cealaltă îl avem pe Casian. Iar coechipierul lui este Tănase. Tănasă. Și Călin Georgescu. Călin Georgescu. Dictatorul Mr. President. Continuăm cu povestea lui Tănase. Bun, după ce m-a fugărit un băiat cuțitul, a ieșit bunicul meu și l-a bătut. Te urmări cuțitul. Deci, Te urmări cuțitul. Da. Dar nu eram la Rusca. Bun. Dacă nu la stările și nu crezi. În România sau nu? Băi, normal din Moldova. Hai. În Republica Moldova, nu? Republica Moldova. În Australia, bă, că dacă ai zis că ai fost. Canguri cu alea. Nu, pe bune, eram la Rusca unde era bunicul meu, erau ei un parc acolo, tot cu grădinițe și școală. Și când am... Este școala mă Moldova? băteam... Da. N-au voie acolo. În Moldova nu se mai zice școală. Mă băteam cu unul, adică nici jucam trânti, mă rog. Și făceam. Și s-o spărat bine că îl băteam de fiecare dată și au zis, așteaptă-mă că vin imediat. Au venit cu cuțitul, eu cu prostul ăla. Stai aici, că de... Păi de unde să știu, băi? Era de etnie. Era... De ce arată spre tine? Băi, da, Simplu. cenzurează. Era gypsy? Era gypsy? Era. Deci... Deci, ieșise cuțitul, am Ce văzut, tip de eram cuțit cu era? cutii. Da, Era gen... Era carambit. Nu, băi, era cuțit, ăla. Baionetă? Nu Sabie. știu, băi. Te-a făcut și de-aia așa. Te-aia porc. Deci un cuțit era mare și gen mă fugărea ca criminalii, gen așa, Ca ținea criminali. mânerul și cuțitul în jos, așa. Michael Myers. Câți ani Să băga și aveți? melodii de-aia de Câți ani criminal. aveți? Era mic. Plauzibil, e plauzibil dacă e Plauzibil. gypsy. Băi, nu știu, poate era conectat în glumă. De pe YouTube. Dacă era străilești, o credeam din prima. Vă rog, nu-mi ziceți cioară. Ui, dacă era țigană. Sigur așa au făcut. Da, băi, ascultat. Și gen, când l-am văzut din drum și avea mai multe ieșiri parcul ăla. Și am ieșit prin spate. Și el și când dreapta și ai câștigat. Gata. Nu, venise după mine și m-a fugărit mai bine de jumătate de sat. Wow. Și Te fugeam, bai de da, cu palete. Rapid, cam O sări rapid. ferestrele. băi, dar de frică normal fugeam și deci efectiv m-a fugărit până la poartă. Am înconjurat satul, parcul era aici, casa mea era aici și eu mergeam așa, poc, până am ajuns aici. Gen, efectiv tot satul. Așa fraier era de nu a reușit să ajungă la o lungime de cuțit să se bage în Bă, da! Să-l bagi Mergea cuțitul în jos, macetă. Era să țipa, țigan pe țigan, nu se mai... Țigară! Deci un bloc cu cioară vopsită. Hai. Cu țara mă. Am ajuns învins. după ce... Sigur, El a acum încercat de sunt mai de multe stau ori să să-mi dea cu cuțit, să mă nimerească, dar nu. Probabil era și frică, că nu l-a aruncat spre mine. Băi, bă, sigur era cuțit sau era de la de bucătării, de Maia face pipi de alea, de Băi, era cuțit. Lasă-mă să termin Cuțit povestea. de bucătării. Cuțit mare, uite, atâta era mânerul și atâta era vânătoare, cuțitul. baionetă. Era cuțite-i căltaie bucătărie, măi. Păi zic, eu te-am întrebat dacă e de Dar era bucătărie. gros, gen. Da, bă, era cuțit de bucătărie. Era bine. Bun. Deci,
am intrat în curte și țineam poarta cu piciorul, eram efectiv întins pe burtă ca să nu mă nimerească. El dădea așa cuțitul după, băi, eram gen pe poartă și el dădea cuțitul după gard să mă nimerească. Și eu stăteam întins pe burtă și cu picioarele țineam poarta și eram bunicu, bunicu! Băi, zi, te-ai pișat pe tine atunci? Și eram căcat pe mine. Tu zi acum să te-ai pișat pe tine. Nu, N-are băi, nu, Băi, crede-mă că am trecut prin situația asta. Băi, recunosc. El era țigară cu cuțitul. Băi, știu cum îi să dai prin gaz să nu nimerezi, te oftiști, te piși. El era țigară cu nu mă pișa să-mi pune. Stai, dacă stau să mă gândesc, parcă când erai mai mic arătai cumva, Bă, mă. dar țin minte cu Cât aia. era că Bă, dar eu eram cuțitul, mă. Da, parcă și atunci aminte așa. Îmi era frică rău, dar nu, n-am ajuns să mă piși pe mine. N-are cum cu aia, băi, Eu știu, el ține minte Bă, că să vezi făcea pe cuțitul tine. lângă tine, sigur. Na, era să nu nimerească. Te-am văzut, frate. Băi, băi, mi-am luat bătaie de la unul, Erai aveam cu vreo tot. 4 palme și aveam 10 ani și m-am pișat pe mine. Palme. Dar tu, când venea la cuțitul, Nu cred. n-are cum să Nu m-am stai. pișat pe mine. Și alergai și ca prostul prin jurul satului. Are fizica Bă, bună. tu știi ce mă drup picioare în ziua aia? Și am intrat în curte, ieșise bunicul la poartă, l-a văzut acela, a încercat să fugă, a aruncat și cuțitul la mine, l-a aruncat la mine în curte, efectiv, că... Și nu te nimeri, era mișto. O lua bunic tot așa, i-l-o dat. Cuțitul l-a păstrat, a luat bunicul o piatră din drum și l-a aruncat direct în spate și acela și-a tăvălit pe jos și l-a luat, i-a tras capac, poc, l-a pus jos și zic, Băi, poți să vă arăt încă mai mult. Uite. Și a doua zi a venit, l-a pus să vină cu tasul. Nu a venit și nu a mai venit nici el după mine și de atunci nici nu am fost, n-am mai fost atunci, mult timp n-am mai fost la mult. Băi, cred că e adevărat. Stai, de aici Mult. nu Băi, știu mult, băi, era și bătut de țigan din Băi, dar eu motive mult mai de astea. Chiar mai de caz nu se taie. Bun, hai, cred că e timpul să dați un verdict. Nu, iar. E adevărat. Deci tu adevărat. Nu cred că e adevărat. Băi, e o Hai, bă, dacă- diferență. Eu nu cred că e adevărat. E o diferență dintre a fi bătut și a fi fugărit cu cuțitul. Nu, tu ai trecut prin a fi bătut, dar Nu, e nu adevărat. cu cuțitul. E adevărat. E adevărat. Adevărat, am E adevărat. adevărat. Cum e povestea? Nu pot zic. E, cum e? Adevărat. Ți-am zis. Bă, zis, știi nici Bă, eu mă gândeam la eu am pus întrebarea, ui, te pișa pe tine, băi, venea cuțitul la gâtul tău, nu. Nu, dar nu mai... Oi! Ce handicapat de Jucam țigară, frig cu tine. Băi, n-am fugit atât de repede în viața mea! Niciodată! Băi! Țigani erau ăla. Dacă am făcut-o pe altul. Ce gips era ăla, e de umblat cu țigară. Uite, Băi, tu nu știi cum alergam eu înainte, frate. era și eu să-mi iau bătaie de la țigan, dar nu mă îmburca cine cu țigară. Băi! Am trebuit să primesc în primul, eram mai rapid decât Prodan. Continuăm cu povestea lui Casian. Am căzut în apa unui lac înghețat. Scurt și la obiect. Unde e asta, gen Suceava. Suceava. Dar Suceava asta că nu e România, sau... Deci, Da, mă, Deci din câte știu, acolo la tine la țară, Suceava nu e România, băi. super aproape de graniță și nu cred că e lac înghețat, ai tu pe acolo. Gen Dar ce, în teorie. Ucraina e Bă, cald mereu, cât erau? n-am Minus înțeles. 40 Da, de uite, grade. dar unde cât era? dracu ai tu lac înghețat? Doar la munte. Nu marginea pădurii, da. Păi, unde dracu? Da, Băi, ia stai, cum Suceava, ai băi, ajuns? nu în centru Sucevei, într-un sat. Coai, Dar cum da, ai dar ajuns eu din câte știu satul ăla, gen, e pe granița aproape, gen, e super aproape. Da, pe asta zic. Păi da, dar nu, Dar cum ai gen, și ajuns? câți ani aveai? Gen? Era gen iarnă, nu știu, asta a fost acum 2-3 ani, nici eu nu mai știu. Ăsta eram cu un prieten și mergeam pe lacul înghețat și prostul s-a dus pe centru. Și a căzut ca fraier în apă și m-am dus pe el să scot și am căzut și eu. Și cum ați ieșit până la urmă? Băgat toată lumea să ieșim, să rupt iar gheața, nu știu ce, până am dat de mai de margine și am reușit să ieșim, toți, uite, până în cap. Nu știu cât dracu are adâncimii lacul, la vreun metru și ceva. Bă, n-are cum, lac de un metru adâncime, e imposibil. Coai, și câți Băi, nu ani- știu câți câți ani aveam, aveai? dar îmi venea, gen, dacă stăteam în picioare în apă aia, îmi venea până aici. Nu știu câți ani, acum 2-3 și- ani. Până aici ai un metru. Adică Nu știu, gen, capul de 90 cm. după pandemie. Și nu v-ați căcat pe voi de frig, gen. Ba da, mă dus acasă. Deci, La cum ai rezolvarea? ce acolo? M-am cam nimic, m-am dus acasă. Băi, dar Era să m-am dus acasă. tu erai doar tu cu el. Da. Păi ce căută? Dacă acum ești clasa nouă, atunci fac vreo 2-3 ani când s-a întâmplat. Șase. Da, 7.
Păi ce căutai în păduri cu un prieten de-a tău lângă un lac? Gen casa Suceava, în afara țării. În afara țării, exact. Cum ai trecut granița pe apă la Vezi că am trecut și granița pe jos, m-am plimbat tot prin pădure, dar am trecut granița, mi-am dat pe Snake în Ucraina. Ce dracu, gen casa, știi cum sunt satele alea liniare? Da. Ei, eu m-am dus pe un drum de la unde e casa mea și gen mergeai, nici făceai 100 de metri și ajungeai în pădure. Și era lacul, fix înainte de pădure. Treceai lacul și intrai în pădure. Și v-ați dus pe mijlocul lacului să vă duceți în păduri? Bă, da, i-am zis că e prost, că gheața mea subțire pe centru și o scadă și o căzut și m-am dus ca prostul după el, dar mi-am dat seama că o scad și eu. Și nu l-ai lăsat acolo. Bă, eu, da, iartă, nu știu. Da, deci apa nu era atât de adâncă, nu? Ca să vă necați. Nu stineci, nu. Era... E falsă, Bă, 100%. la cât de mare Pauză? casă. Băi, lac de un metru. Dar nu În afara României? Nu cred. La cât E de lac? Bă, la cât de mare casea, Era nu lac? se recade. Râu. Nu are cum coi, păi râu e Păi mai ori adânc decât un lac. Stai că eu n-am Bă, n-am zis râu. Păi, lac. Nu, e fals. Bă, stai un pic, asta s-ar putea să fie... Dar coai, râul n-are cum să îngheți, în primul rând. Cum nu e? Coai, râul Ba da, n-are cum ba să... da, Băi, Băi. n-are cum să îngheți, că se mișcă în continuu apă. Păi se mișcă Băi, sub Băi, gheață. ca știi, apă curgătoare. Da, bă, știu că exact. Da, este ce avea pe Atâta geografie știi și el. Povestea... E Dar fals. stai că... Deci fals amândoi? Da. Verdict final fals? Da. Ce zic asta? Da. Băi, râu sau lac? N-are râu, lac. Băi, băieți, bunică mi-a povestit. Da. După filmare, Ce va căutai în poze afara cu României? râul. Da, i-am văzut și eu pozele, genii pe margini, foarte puțin, că și eu l-am întrebat cum îngheață un Dar râu. gen anul ăsta Băi, au fost foarte puțin puțin margine. ghețe, dar atunci au fost Băi, dar n-ar cum să Da, și eu m-am gândit la fel, dar gen în Gheață, marginea gheață. a unde e apa mai mică, Băi, era o mă lapiță duc să mă cumva. arunc. Era un fel de gheață foarte Bă, subțire adu și cuțitul ăla să mă na. tai, nu. Mă duc să mă arunc în prut. Bun, continuăm cu povestea lui Prodan. Am primit amendări pentru deranjarea liniștii publice. Asta când? Păi eram în clasa a 5-a, cred. Și ce Adică ai aveam făcut? 12 ani. Da, și până atunci ai primit vreun avertisment? Nu. Și ce ai făcut? Eram la Stănilești și acolo, de luni până vineri când e școală sau așa, sau pe timp de zi chiar sâmbătă și mâine, poți joci fotbal pe teren. Dar dacă e noapte deja, nu cred că e o oră să zici că n-ai voie să stai. Dar Ce ai mers la Stănilești? A, uai, sunt bunicii mei acolo, adică nu mai țin minte, cu Crede autobuzul că cu ai mers la mașina. Stănilești? Tu ai bunică la Stănilești? Tu ai bunici la Stănilești? Băi, nu știu cum zic, jumătate de sat au numele Prodan. E bunica ta, Ce ți-a zis? Toți băiești de pe teren? Nu, după ce îi se nopta și așa, ne strângeam, ne luam berii, seminții, de-astea și eram clasa fășora. Da. Bă, eu nu știu dacă beam sau de-astea, ăștia Stănilești, fumau și așa, bro. bine, eu nu fumam pe atunci. De atunci. Da. Și după ceva timp, nu știu cât era, dar nu era foarte târziu oricum, era vară, prin august, abia se noptase, nu știu, ora 10, nu, 9:30 mai devreme. Și stăteam toți acolo, pe nu știu cum mă chema, pe la vreo 11-11:30 acasă. Trece o mașină de poliție. Bă, nimic nu ne-a văzut, că noi stăteam cu muzică, cu astea, adică se vedea că e cineva acolo în curtea școlii. Și văd că pleacă, bine, dăm înapoi muzică, nu știu ce, și deodată vin din spate un polițist și un jandarm. Am încercat să fugim, n-am putut, că aveam 12 ani și ei 12 tone, până la urmă. Bine, știu că vreo 2-3 au fugit și mi-au dat nouă amendă. Numai pe tine te-au amendat sau? Nu, pe mine și cu un prieten, adică pe ăștia cei mai mici. Pentru că n-am vrut să-i dăm în gât, pentru că aia care eram noi acolo, erau de ăștia de-al de 18, 17, 16 ani, bine, nu știu Da, exact. da. Și îți dai seama că Și băienca ce a zis? păi nu este nimic, pentru că ăia mai mari au zis, băi, când nu ne-ați dat în gât, dai banii și plătesc eu amendă. Cât era amenda? Sau nu știu, până într-un milion oricum, maxim, nu știu cât era, nu mai țin minte. Era până într-un milion. Oricum erau minori, nu le dam. După cât timp ai plătit-o? Păi, Și cine? Dar cum a nu, au plătit? plătit un prieten mai Da. mare. Când noi, gen eu cu tovarășul ăla de-a rămas, nu i-am dat în gâș așa. Că am zis că nu știm, domne, cum îi cheamă, caturi de-astea. Că și ei erau majori? Nu cred că erau majori, dar oricum erau mai mari decât noi aveam 12 ani. Dar eu nu am casa nici da, ei. știi care e faza? Că dacă ai mai puțin de 14 ani, îți dau amendă pe numele tău. Nu e adevărat. Pe numele tău. Eu nu înțeleg o chestie. O zis că Nu, o uite, zis la că nu i-ai dat 14 în ani gât. răspuns penal. Păi ai zis că nu i-ai dat în gât, dar ei s-au dus plătească amenda, nu s-au prins că erau și ei atunci. Băi, bă, eu dar am ai luat treabă, amenda. băi. Am luat amenda cu prietenul ăla meu, bine, nu știu, nici n-am stat să o citim, am băgat în buzunar. I-am sunat pe aia, bă, ne-au dat amendă, că nu am zis cum vă cheamă și așa. Face, băi, stai liniștit, că mergem noi mâine, până și o Și cu care le fai de la amendă, să te fac, știi?
Ce? Ce culoare are foaia de la amendă? E roz. Da. Înțeles-o. Știu că la jandarmi nu e roz. Și-a scris-o cu pixul? Da, cu ce Ai, Cu fac. mulți. Toți cu creion. Sau creionul cu pixul, nu mai Nu știu. știi de ce e fals? Pentru că pe foaia de la amendă se pune o altă foaie și se scrie gen pe deasupra. Ești prost. Da, ăia două. Aveam 12 ani, mă țin minte foi. exact cum Una se aia Da. de sus e roșu și una aia de albă e de Aia sub. de albă. Aia albă e de sub. Și când scrii cu pixul pe aia roz, se imprimă și pe aia albă deodată. Și aia albă rămâne la ei și aia roz ți-o dă ție. Că așa e și la facturi la magazine, cum ar veni. Oricum, tot ce mai țin minte că ne-a întrebat Bă, cum dar am ne cheamă, văzut mai numele ediți pe aia, părinților. trebuie să bagi Și ne-a cerut buleul, cred că avem 14 ani. Ne-a cerut buletinele, nu aveam 12 ani. Și dar ce zici? Ce zici când vă zici ceva? O să că de ce stăm la ora asta târziu, că noi n-avem somn la ora asta, că suntem mici, că nu știu ce, și am zis, domnul, am fost la fotbal, am terminat și am zis să mai stăm puțin. După ne-am trimis acasă, bine, noi n-am fost acasă, ne-am dus la ăia, le-am zis asta, le-am dat amendă și nu știu ce-au făcut Și ea. mai fost acolo la fotbal de atunci? Da, normal. Bun, păi puteți să dați un verdict. Vă dați destul de multe detalii. Nu știu, băi. O gândit-o l-a ajutat și ăsta. Eu ți-am zis. Eu ți-am zis. După mine Păi? fals. După mine fals. Cred că ai bun și la străinlești. Deci tu fals, tu, Casean, cine? Tu ești, Fals. verdictul la tine. Fals. Fals? Deci 2 de fals. Povestea cum este? E fals. Știa, băi. Băi, știa. Ai improvizat bine, de unde? Ai fost o poveste reală, bănuiesc, nu ai Băi, improvizat. jumate, tot la Hai, fel. Ric. M-a prins poliția odată, tot pe teren, dar nu mi-am luat amendă. Mm. Am fugit și după văd că oprește poliția lângă mine. Eram tot la fel cu prietenul ăsta, tot 12 ani, 11 ani aveam. Și ne-a întrebat de unde, de era infractor. Deci la 11 noaptea nici și noi acasă, că fugisem de ei. Infractor Băi, ne-a întrebat, stărilește. băi, nu e infractor, dar ne-a întrebat Așa dacă la- cunoaștem pe unul cu La ce pus. descrierea clipului. Da, infractor. Cum am prins un infractor. Da, da, da. Da, foarte interesant, dar văd că tot, voi tot destul de bine și văd că Da, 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 nu vă tu- Băi, puteți. dar are dreptate asta, la 12 ani nu poți tia. Da, zic, la 12 ani acolo te Băi, de la 14 ani. De la 14 ani și acolo, nici da, nu da. mai, nici nu mai zic nimic când Băi, ai să fii zis serios, să stănilește, mă dar dai. ce suflet ai să dai amendă la Băi, copii? eu m-aș Bă, Bă, vezi, nu, stai să să dai dau. amendă în Să stănilește. dau. Eu Nu, aș să fi dau. poliție în toți stănilești, dar să De unde știi? Ah, De Băi, se vorbim dă cu serios, chipul am 12 prieteni care stau în Probabil, constant da, în și stănilești. de ce să nu? Continuăm cu povestea lui Tănasă. Bun. Am fost acuzat de un moș că i-am furat bani. Unde la bloc? Nu, Când nu, stăteam dar sau eram când? mari, au fost în vară. Și nu eram în România. Nu Da, eram în România. unde era? Și Eram în Australia. Eram la un tonomat ăla cu gen... bă, cred că ai vrut să zici Austria, tu nici nu știi unde e Australia pe hartă. Băi, geografie top, hai. Lecție de geografie. Noi, Suceava de Australia. Ai ceva de genul Noua Zeelandă, Ce astea. făceai? Gen pur și simplu eram în spate la un domn la aparatul de cafea, de unde își bagi euro să pui cafea sau plătești cu cardul. Și el avea borsetă, gen era un moș, știi cum poartă moș și borsetă de aici, și avea buzunarul deschis. Și și-a luat portofelul și-a văzut că n-are bani și zicea ceva, nu știu ce limbă. Eu nu să știu. Băi, dar dacă tu n-ai înțeles ce-o zis, cum Păi ți-ai l-a dat chemat seama? pe tata, că eram cu tata. Era traducătorul tata. Și am zis, păi nu, cu tata mi-a zis după, el vorbea cu omul cealaltă și a zis du-te în mașină, du-te în mașină. Eu rezolv eu. Și rezolv eu. Și am vorbit cu omul cealaltă, am stat jumătate de oră în mașină și făceam numai așa și mă uitam. Băi, dar eu nu-i furasem nimic, știi? Da, să în loc să se certe cu omul ăla, vreau să fac pe ăsta să recunoască. Amuzant. Nu, dar nu. Mi-a zis tata că eu cerut omul cealaltă bani, eu i-am furat, până la urmă ca să scape de omul cealaltă, eu da bani. Dar eu cred că numai n-avea cealaltă bani. E greu. Băi, posibil, mulți fac fente de astea. Ce făceai în Austria? Mergeam în Franța, că tata mergeam cu mașină. Ascultă-mă. Era în Australia și pleca până la Austria și după aia era și cancur dacă mă întrebați. Submarinul era. Nu, ascultă-mă, pe bune, tata și-a rupt un tendon de la biceps și a fost în Franța atunci, că el lucrează pe camion și a ridicat un palet și s-a rupt un tendonul scurt de la biceps. Și s-a operat în Franța, că, na, că Și ce era... mână? Stai un pic, ce mână avea? Rupt. La ce Dreapta. mână? Dreapta. La dreapta. Ce contează? Și cum a condus el până în Franța? Ce? Băi, dar nu e rupt, e tendonul rupt. Păi, Nu, dar mai nu puțin conducea nu cu doare, piciorul nu doare. rupt. Băi, Andrew Tate are mușchiul, are bicepsul rupt, are tendonul rupt de la biceps și tot face sală. Inconștienți, inconștienți, domnule. Băi, Păi, dar tata, prima dată când s-a dus la control, eu pus, am și pozele, dar nu o să Eu vă pus arăt. Bă, de ce în Franța, în România Eu nu pus sunt doctori? satele. Nu era în România, că tata lucrează în Franța.
Și nu, cum putea să ducă cu mâna ruptă? Dar tu ce căutai cu el? Păi voiam să merg în Franța. Asta era cu mâna ruptă în Franța, problema era să și eu cafea mâncată. Deci am Eu ajuns pus la... satele, Bă, da? dar n-are treabă. Eu pus satele, da? Da, operat. Și nu știu antenă? ce-a făcut. Oi, înainte, ce-o pus? Atele eu pus. De unde să Băi, știi? Păi, cum aveam mâna? Dar ce Nu, căutai? băi, Câți ani aveai? Bă, dar voi la ce poveste ați ajuns, eu nu Băi, înțeleg. stai un pic. Voi mai știți care era povestea de la care Da, a pornit? da. Ce? Că eu fura banul ăla. Și atunci... Voi vă certați mai mult. Așa, hai, fi calmați, deci- bă. Pe bune. Hai zi. Tu n-ai cum, nu-ți lasă mâna liberă dacă ți rupte Nu, două. ui, pe bune, tata avea mâna imobilizată aici și avea pus un... am uitat cum se cheamă. Atele. Nu atele, Hai. orzetă, Ortezică. orteză, așa. El, că gen nu a fost când s-a operat, el s-a operat în Franța, a venit în România că trebuia să vină, că nu mai avea cum să stea în Franța. Că el are concediu, deodată la 3 luni vine acasă o lună. Da. Și a venit cu mașina, are mașină care se duce în Franța, și a venit cu mașina că nu... Și mama s-a dus în Franța când a auzit că tata și-a rupt biceps, s-a dus cu avionul. Și când s-a întors înapoi cu mașina, mama mai schimba viteza la mașină. Nu are imposibil, bă, tu realități scos pe gura aia. Ileana, bă, Ileana! Mă jur! Ileana, a treia zis! De unde o Acum. Cu taică. Nu, Practic nu, am băi, condus. au fost pe autostradă, băi, n-avea cum. O Nu condus, disconducă. dar tot schimb vitezele. Păi da, dar nu, tata mergea cu a doua când nu putea mama să-i schimbi vitezele. A întâi, a doua. Gândește că nu... Băi, Mamă, cred că eu... nu, bă, tu Băi, ți-ai de acolo în jur. bă, dar eu nu știu să conduc, că e mă Faci lăsat. 10 zile, cred că, din Băi, Franța patru, până patru, Austria cu a A doua. făcut 3 zile până. Cu a doua? Păi ești nebun. Au făcut 3 zile până. Bă, Dar, dar cu a doua, ce mașină ai? Toyota Avensis 2016. Ce motor? 202. Până la ce poveste am ajuns? Într-a doua la o mașină Da, diesel, băi, nu îți garantez să nu mergi mai mult de 50 Băi, de ore. ascultă-mă, deci... Mamă, Ce dar dracu, am fost- mergea tractul Băi, 40, băi, a spus 30. că merge cu a doua prin oraș, am zis că m-am mai schimbat vitezele pe autostradă. Băi, ce e așa de greu? Tata calcă ambreiajul, schimbă Marian, schimbă. Păi, dar, Mariano, două, Mariano! Bă, deci nu știu de la faptul că o fug. Băi, dar nu asta e povestea. Cred că au ajuns în Da, Franța. gen, atât au fost. Eu m-am dus cu tata în Franța la un control. Că tata gen, după ce te operezi, opa, te controlează dacă s-o Eu ești că au fost regenerat. în Franța, are Dacă, post. dacă s-o regenerat. Uai, da, ce ca să vadă dacă s-o regenerat cum trebuie, știi? Și să-i dea Da, și de la foaie, dus știi? să operezi în Franța au ajuns la control. Bă, dar nu am... Hai, dă-mi. Bă, dar voi la ce poveste de azi? Băi, Așa asta am e... zis, că Mă, că asta să fie altă poveste. Asta e o diferență. Băi, voi dați verdict final la ce am spus eu, că i-am furat sau nu i-am furat banii la moșeceală. Nu contează, trebuie să... Adică Dacă e legal, înseamnă că așa au E fost. adevărată. E Pare, adevărată? băi, oricum, am auzit multe cazuri de astea, cu mulți care fac de astea, că mi-ai furat banii, dăm, să nu știu Păi, ce. să vă zic eu și el. E adevărat, eu zic că e adevărat. Mai ales eu să-l trimis mergi asta. pe mâna ta. Hai, Mergi pe mâna lui? E falsă. Eram sigur, frate. Eram... Nu, da, băi, nu, Băi, nu-ți schimbă nimeni, uite, băi, tata, o poveste a început de la altceva, că o crezut un moș, că o fără bani. Băi, tata, chiar și-o rupt tendonul de la biceps și a fost cu el. Dar nu mergi cu nu conduci. Ba, da, băi, o Băi, condus, Victor, băi, mă scoate jur. sau o țigară, că nu mai pot. Hai, Nu băi, mai e o premieră asta, stai un leac. nu, Bine, pe mai bune, tata, Aprinde-o aici. deci tata o condus cu mâna pusă aici, gen din Franța până în România și m-am mai schimbat vitezele, mă jur. Băi, Bă, deci el Băi, mă partea... jur. Deci povestea pe care i-am pus-o eu, Gagiu, E falsă. nu știu ce-a făcut, dar Băi, am- cealaltă parte o dezvoltat-o și a spus ceva adevărat și voi a spus adevărat Nu, la dar, adevărat, băi, era, dar nu, băi, dar gen e dar el fals, a da. spus adevărat E la fals, asta el nu știu, s-a dus în altele, oricum. Păi, dar ui, ai... Da, schimb de bravo mașină. lui, adică v-a făcut. V-a făcut, oricum. Că voi trebuia să vă axați pe prima parte din poveste, aia cu moșul, că aia i-a era. zis lui Petru la final, băi, pare așa că mulți fac schemii de-astea. Păi nu, mă, aia cu ambreiaj era irelevantă. Aia furatul care îi zic că Păi aia cu furatul, aia trebuia să o Păi judecați. da, sunt mulți care fac așa, gen. Chiar Ah, fac cu- așa. Da, chiar e pe buni, lui tata i s-a întâmplat chestia Ce, asta. cu furatul cu banii? Da. Ei, s-au nimerit. Da, oricum, așa, când ai o poveste falsă, să încerci să improvizezi ceva din ce mai trăit, ce s-a mai întâmplat. Oricum, irelevant, trecem la ciorpac chiar. Hai, spune ciorpac încă poveste. Vedem ce povesti drăguții mai e după aici. Am căzut prin tavanul unui prieten de familie. Ce prieten? Etajul. Băi, uite, tu ești O căzut printr-un tavan. printr-un tavan, deci erai la casă sau la bloc? De la 3 la 2, de la 2 la 1. Deci, Dar pe betonul că Eram la casă. Ce? Era o fostă colegă de-a lui mama. gen. Ai zis prieten. Păi,
Am mers prieteni, Fostul De băiat. familie. am mers prieteni de familie. A fost prieten până la mai bun. Ce tip de casă? Bătrânească? Cabană? Ca să Ce? era nou făcută. Era Da, terminată? oi, O inaugurat-o ciolpac. Bă, Era oamenii terminată? stăteau. Da, cum? Dar nu era gata, dar stăteau acolo. Era locuit. Păi da, gen, ai trecut, gen, Da, am rămas suspendat, gen. ai rămas așa și picioarele ți-au căzut. Suspendat. Păi da, cum? Ui, e imposibil să rupi, gen, parchetul, Dar nu era parchetul. podul făcut. Am zis că era locuibil, dar nu era podul Tu făcut. din pod ai căzut? Da. Da, înțeles. Scândurile de ce era? Deci, Era, cum se cheamă, era... era pod. Chirpici era. E bun? Da, nu, era, ce drept, era podul cum ar fi. Și ce s-a întâmplat pe aceea? Ce? Ai pățit ceva? Era, cum se cheamă, Da, gen, ui, mi se pare imposibil. era... Gen, odată ce tu ai pus un pod, înseamnă că tavanul e făcut. Vezi cum e aici, sus aveți rigips, probabil, sau ce-ai pus șutencui. E imposibil, Nu. e imposibil. Bă, da. Fii atent, fii atent. Cine te-a întrebat te? Auzi, Producția era casă construită nouă sau se renova? Casă veche? Păi, o zis mai înainte, ai mai întrebat asta Construită odată. nou. Era, Am gen, zis. construită nou. Păi, ui, Meseria așa Păi da, tu ce ai făcut ca să cazi pe tavan? Ai călcat și atât? Păi mă plimbam, cum se cheamă, alergam prin pod. Dar de ce îmi pun? De fantomi, Cât de înalt era podul ăla de puteai să alegi prin el? Bă, era Bă, gen... băi, ca o mansardă. Cum ar fi, da. Ah. cum are Robert. Deci pur și simplu alergai și ai căzut? Da. Era mai ceva mai șubret sau ai aruncat, ai sărit mai, cred că mai tare? Ai Căzut. O plătit ai ceva? Ce? Ce O să plătit? Nu știu, era mic, 6 ani, cred. No, e imposibil. Ce, alergai singur? De nu bă, aveai la un 6 prieten, ani, gen joc, la ceva? 6 Găream ani. cu unul, nu știu ce făceam, gen. Păi, adică nu era numai tu care alergai. Ce, nu mi-a rupt nică. Ui, dacă era suspendat. Așa auzi. Am așa rămas zice. suspendat, da. Ui, 6 ani. Ai rămas blocat, acum? 50 de kg. Dar doar piciorul sau tot? Am eu 60 Am acum. rămas suspendat, gen. Eram așa, gen, eram cu jumate sus și jumate jos, suspendat, cum ar Deci fi. ai rămas la jumătate, băgat? Da, Și gen, cum te-ai Și cum te ridicat scoți, acolo? să zic? Cum se cheamă, fisul lui femeia aia, m-a Te-a ridicat. împins sau tu tras? M-a ridicat în sus. l-am împins jos să-i se cade. Ăla te alerga în pod, nu? Ce? Ăla te alerga în pod. Nu, m-a ridicat, Păi da, gen da. era, am căzut prin tavan și era acolo unde Da, am da. căzut eu. Cu Dar ajuns. să Era înțeleg jos sau că gen- sus? Era Băi, jos, uite A, și acolo. Băi, dar tavanul era jos la parter, era fix așa, nu? Da. E fals. Fals, E cum? fals. Deci și verdict final fals? Fals, da. Fals. Care-i verdictul? Adevărat. Cum? Bă, și mie, eu eram așa, zic, ui, nu cred că nu povestiți asta așa, zic, sigur e fals. Ai, băi, zi serios. Deci era, cum se cheamă, erau grinzele cum ar veni și, cum se rigips. Și eu alergam pe grinz. Și am Păi eu căzut. te-am întrebat din ce podul, tu mi-ai zis că e podea de lemn, nu e nebun. N-am Da. zis că-i pod, am zis că-i pod. Am zis că-i pod, n-am zis că-i podea de lemn. Și alergam pe grinz și am ratat o grindă și m-am dus. Așa m-am dus. Adică gen nu Păi era asta e altceva, podul, da, că părea tu super fals. ai intrat prin podea, nu cred că ai Părea zis printre super fals. construcții. Am zis că am căzut prin tavan, ce? Da. Bă, dar tavanul e, băi, tavanul Interpretabil, e tavan. blindă. Ăsta, rigipsul e tavanul, gen. Da, ăsta e tavanul, gen. Da, Da, dar gen, făcut, nu numai Băi, grinz, nu, e. nu. Ei, nu contează, plauzibil, e relevant, da. asta e, da, e adevărat. Hai că e la 6 ani, nu Bun, hai, Casian, băi. trecem la povestea lui Casian, hai. Am făcut autostopul pentru a cere un desfăgător. Ce liberi? Da. De Sticle. sticle. Sticle, băi. Păi, tu cu cine erai? Cu un prieten, un vecin. Autostop, dar cu unde e? Exact. Gen, la mine la țară, satul vecin. Era în parte de casă. Bă, având în vedere nu știu ce lege, nu prea ai voie să bei în spații publice. Da, vei bere Acolo. sau Asta sticle era de mâncat. suc. Bere. Bă, Deci la eu țară. cred că la forța ta numai așa-i făceai, bă, sau găseai Cu ceva. dinții. De exemplu, dacă n-am să desfac bere, îi dau așa de masă, de ceva, de trotuar ai ce era. clar. Da, nu prea reduci capul. Mușchi, da. Deci erai tot cu prietenul ăla care căsătoră? Da, ea da. Să explică. Al dracu, m-a făcut. Să explică. Bă, presupun berea era a lui, nu? Aveam fiecare câte o bere. Da. De unde ai luat bere? De la magazin. Era un market ăsta, gen la Prozar. Ce era acolo, la sat? Rozar vinde băi. Gen, dracu de ăsta de găsești de la... Da, băi, un hârtie crâș, gen, bă, că la- Era creștină. Prozar cu Băi, gen, bere. cum e? Păi da, te aprovizionezi cu bere. bere. Amei, să Vreți să arăt avem ciucă și avem bergămir. Nu ți doriți. Așa. Nu știu ce zic acum, dracu. E plauzibil, adică da, dar Bă, și am găseai- făcut autostop. găseai să Căcatul de- Ce ai disfaci. făcut autostop?
Eu am făcut... Băi, am făcut autostop, da, să mă duc dintr-o parte în alta, dar... Păi găutați, de obicei de Da, asta faci autostopul. de Bă, asta da, faci- sigur am mai făcut autostop, nu știu, să cer ceva sau de astea, un Da, foc gândești sau de că au astea. oprit o fel de oameni, au e mai lungă fază, au durat toată seara, că n-am mai apucat să găsim desfăcători pentru... Lasă mai bă. Păi dezvolt. Deci mă întreb ei, Găsai cum se cheamă. Ce dracu Dezvoltă. vine tot? Da, dezvolt, spărgești tot pe aia, cu pana, pe jos pe aia. Acum cred că mă enervează că trebuie să vorbesc sigur. Dă-mi un exemplu de o poveste, nu știu, de un om care a Cum se oprit. cheamă? Cam câte mașini gen v-ați Da, oprit în seara aia sau așa? Bă, opriși pe care știam și pe care nu știam oprit, nu știu cât să 5 mașini, cred că. Și am stat vreo jumătate de oră. Bă, Și dar ce n-ați sat găsit primitiv, el trăia familia Flintstone acolo, numai 5 mașini. Și îți oprești, Când ții vine la un autostop copil, la 9 seara, cât dracu era. Și n-ați găsit, cum se cheamă, n-ați găsit unul să vă desfacă berii. Că poți disfaci în mașină, poți și cu centura să disfaci sticlele berii și la Băi, portier ai. imaginează că a oprit la un moment dat, a oprit un, nu moș, om trecut de 40 de ani, oricum, care ne întreba dacă vrem să mergem. Ne-am văzut copilul, am văzut că suntem în mijlocul drumului, că genera porțiunea dintre sate, unde nu erau case așa de multe, știi? Și pe și-a dat seama că suntem acasă, vreți, vă nu știu ce? Ce, nu, dacă puteți să ne desfăceți sticle, s-a uitat la noi și-a plecat. Nu, voptă în brichetă, ce drept. Da, chiar și de avea nu-ți dădea, că... Nu știu, drag. Da, Băi, nu, cred că nu. Nu știu, eu zic adevărat, nu știu, o poveste bine. Și ai stat atâta aia să aștepți să bei berea aia, decât ai ai făcut Băi, atâta eu scot timp discutat. autostopul. Găsea Bă, ceva. dar Ai mâncai stat- și tot Ai făceai zis, ceva. Ia, imaginează Ai stat atâta cu pofta aia de băut. Am stat jumătate de oră încercând să găsim, l-am găsit și de am încercat să-i facem cum ai zis tu. Dar jumătate, găsei ceva până la urmă. Ce copii idioți, nu știu. O băut cu ciobul după aia. Nu știu. Băi, contează mult. Să nu, Bun, deci să nu ai. ai frică să spargi sticla. Probabil și asta au fost. Deci care Erau era idioți. titlul Cu poveștii? ei pare, da. Era Era el, tu era el, Am făcut nu? autostop pentru un desfăcător. Eu eram băiatul din Suceava. Nu știu. Nu știu ce zic asta. Asta chiar e... Bă, ai și tu de ăsta super nasol, râu din metru, Suceava, care nici măcar nu e în România. Nu mai nici cetățenii. Oprești ciorli, ce dracu. Adică... Nu știu. Tu ce zici? Nu știu. Eu Bă, eu zic Dar adevărat. puteți spuneți întrebări. m-aș duce să fii fals, dar ce tip de bere era? Ah, Ce bere era? Timișoreana? Așa. Bă, da, că 750. se găsește la țară foarte des. Ah, gata, dacă ești Găsește la Timișoara, 7, se găsește la 750. Hai că era la Da, 750. da, Nu se este, găsește. este doar Tuborg. Băi, se găsește. La prozare nu La găsești de asta obicei de astea. N-are cum. Este la 0,5 și la Dacă n-aduce 0,30. lumea, dacă n-aduce lumea, gen la magazin. Păi de-aia, dar asta tu bă, cu este. 750 desface cu cheiță. N-are treabă desfăcătorul. Băi, Mă gen, referam la cantitate. din- Uite, din vedeți, dar nu Timișoara. Dovadă. scoați și Nu știu. Nu, eu Eu chiar nu știu știu, ce nu. Nu, este. Bă, Hai, deci dați-mi dacă verdict. ai la... Bă, asta, din 3 povești care Băi, au nu, fost... cred că e adevărată, sincer. Bă, cealaltă poveste aia cu rău a fost adevărată, da? Deci hai să luăm logica. Bă, dar gen e și... Nu, e adevărat, nu. Merge așa. Mergem? Hai, Mergi adevărat. mâna la Prodan? Da. Ei vor să spună că povestea ta este adevărată. Cum e? Adevărată. Deci o nimerit. Bă, mi s-a părut așa, zic, băi, chiar... Yes, Nu, ai făcut și vezi, tu. copii. Plauzibile. Uite, să drumul stai e jumătate de oră să cer, faci autostop pentru să desfaci o Dar bere. cât e jumătate? Că n-au zis că era un napți, o spart-o după ce când încerca să dezfacă. Te imaginează că am pus așa și am tras și o zbrat-o capul de la sticle. Aia, dar câta forță are Dar ce- ori de Nu, am dacă spart, trecea și făcea am spart, mai dar intrase sticle în bere și n-ai mai... Intrase sticle în bere. Ia dă... Mă tai un pic pe gând ce se întâmplă. Dar era bere, era Mă Timișoara. omoară, bine. Dai seama, Timișoara, cred că la nu țară te plimbai pe stradă, găseai o bărdiță, un topor, ceva să desfaci berea aia, ești de bună. Dar chiar n-ai găsit și tu un ăla cu un cap de topor. Da, da, Ce da. dracu, și Ia ăla ți-e că nu mai am din povești, dat că nu mai am noroiul să-mi faci mai despre multe. berea. Da, da, noi când eram în gară la... Eram în gare la Crasna și era unul de plimba cu bărdița și tot își ascutea bărdița pe acolo. Dacă aveam eu o bere atunci, îl rugam pe șeful. Să-mi și mie, te rog, berea asta. Ia și mie perciunii, tu. Bă, În dar care la asta- Crasna se poate întâmpla orice, adică nu știu ce Nu, sat ai bă, fost, tot asta de la e- Crasna eu găseam. Hai, spune nicio facă încă poveste. Ai scos Am singur. prins doi vecini dându-și limbi. Asta E când, sex asta când, opus? asta când, taci. E. Când eram mic. Eram la Bruc. Da. Eu eram acolo, eu Băi, vezi că s-ar putea să fie adevărată. Da? Nu-s vecinii de la etaj 4. I-am văzut și eu. Nu ne uitam cu El binoclu. filma. Nu ne uitam cu binoclu. Nu. Dar i-am prins pe aia când făceau sex la geam. Dar nu la aia. Cum nu îți la- veni mai ce vezi când nu cunoști?
Cum nu? Băi, azi că nu... Băi, a fost doar o noapte, atât. Nu, ei erau aia care făceau. Nu, dar pe buni, chiar eram cu ăsta și eram cu mai mulți și nu uitam cu binoclu și ia să steau la geam. Dar ce? Da. Mergeau sărătos sau ce? Dezvoltă-le. Stăteam limbi în zonele inteligente. Păi zi mă așa Dar că... cum e văzut? I-am găsit, gen, eram clasa a Filmam. doua, maxim, a treia, gen. Păi și unde își dădeau? În garaj. Între picioare. La ce? La bloc? Da, la bloc. La bloc eram. Și La care garaj? la ăla deschis. Era ăla deschis, gen. Era Și ai zis cuiva sau ai ținut așa plăcere secretă? Păi eram... Dar s-au aflat și părinții la Păi copii. de la tine sau? Dar erau copii mici. Erau copii mici, gen. Erau mai mici ca mine, gen. Și eram clasa a treia. Avem voie să difuzăm așa ceva. Da, uite, dar fii atent că pare reală, că la noi la bloc și nu se făceau, adică Practic toate. Te iau porc în fața lui. Te-ai mai văzut persoanele alea? Bă, dar le cunoșteai din vedere? da, le știam. Deci ai mai văzut cu ei pe faza asta? Cine era? Nu zic cine era. Te-au văzut că ai văzut? Dar zi eu, e că... Da. Nu zic. Ce? Las că zic după dacă e, dar nu zic acum. Dar nu mai știu numele de familie, gen. Fată, oricum nu mai știu cum o cheamă. Dar era fată și băiat? Ei te-au văzut? No, era doi băieți. Eu m-am gândit să mai băieți, sincer, adică... Eram eu. Băiatul de la fetei sau feta băiatului? Amândoi erau, gen. Eu 69. 69. Nu 69, dar... Rând. Erau, gen, da, unul la altul, gen. Și cum? Cum adică? Gen, pe rând, cum ar veni. Așa, Era Era Sebi. Așa, mi-ai spus că era la garajul ăla, fără ușă, de la trigă. Dar nu știu, cu mine nu mi-ai zis niciodată de chestia asta. Și nici... nu Băi, mi-ai Tudor, zis. erai prea mic. Și asta. Deci ai zis că te-ai mai întâlnit cu ei după ce ai văzut faza. Da, cu... Te-au văzut că ei Eram văzut de acolo. acolo. Da, amândoi erau de acolo, și fata și băiatul. Da, gen, eram din Și erau mari. Sau erau de Era seamă? mai mici ca noi, gen. Un an, cred. Un Mai an mic sau doi. decât tine. Da, era mai mici ca Și noi. decât mine sau doar decât tine? Ei au văzut. Nu știu, e decât mine știu sigur. Mă, ei și-au dat seama că tu ai aflat, gen, că ai Da, văzut? dar au aflat toată lumea, gen, au aflat Ți-a și zis, părinți. ți-a zis cineva? Gen, ți-a zis să ai ceva când te-au văzut? Dar nu mai țin minte cu chiar nu mai țin minte. Da, gen. nu, cred că îi deranja la vârsta. Deci acum cât timp a fost asta? Mic, aveam 10 ani, cred. Și aveau 9 ani. Nu, da, nu. Uai, mai înainte zis că era clasa a doua. La începutul, la început. mai țin Păi în minte. clasa a gen. doua n-ai 10 ani. O să a treia, nu, da. Doua, a Băi, treia da. pe acolo. La 4 avea 16, 2 dracu. Era mic, drept, nu știu. Sunt 17 ani, la 4 E falsă. Nu, Deci, băi, mai tu stai, zici mai fals. stai alea, mai stai alea. Mai stăm alea că mai gândești? Dar îmi spui după ce se termină. De îmi fapt, spui. nu știu cum ar putea să fie. Ar putea să fie falsă, dar n-ar fi fost făcută de Victor. Nu, da. Dar n-am făcut povești false, niciunul. Eu i-am dat Eu asta de... explic. Numai tu ești singurul ăsta care și-a scris povestire false. Eu fii atent. Deci, Că Victor n-ar fi știut de faze, de la blog, de la dracu să mă... nu, e fals, e fals, e fals. Ce zic eu, ce zic eu. Nu, e fals, e fals. Bine, adevărat. Deci stai, hotărâți-vă. Deci unul fals, Eu tu? zic că e fals. Ciocanele. Eu zic că e fals. Eu zic că e fals. Ciocanele. Cum ți adevărat? Ui, ciocanele știi că zice. Deci nu mergi pe el? Nu ai încredere în Ba, el? ciocanele. Ciocanele. Da, stai, dacă ai pierdut, ai Deci una. cenzurează Asta- telefonul. Prima jurătură, mai Nu e a doua, Nu. Ciocanele. Fals. Deci verdict final fals. Cum e povestea? Adevărat. Cum, măi? Ui, da, Ți-am zis! Eram cu Moise. N-avea Victor de unde să știe. Eram cu Cine? Moise Stai. și cu frate meu. Bă, da, știi ce poveste voiam să spun eu? Când au venit țiganii după Huțanu și l-au bătut. Era în stradă, când ne jucam. Ne jucam Asta ascuns, nu- Asta nu mai e de la, că au venit Băi, dar nu țigani, te-ai l-au gândit- făcut salam. Uite, să nu te-ai gândit, ok, cochii de 9 ani să-și dea limbi. De un... Da, Cât- eu cât voiam să mai termină pun asta? una că... Pe la 9 ani am descoperit Păi dar la nu apa, știu da? ce e. Auliu. Că trebuie. De asta a crescut așa mare. Asta Ui, dar nu poate, nu-i plauzibil, e copil de clat. Păi și ai zis că e adevărat, ești tâmpit. Am spus că e fals, boule, tu ai zis că e adevărat. Da, și Hai, și ca fals până la patru. urmă. E adevărat. E adevărat. Nu, este, ui, nu. Adică nu frunzele. Mamă, băi, dar e... Hai. Hai. Hai, continuăm cu
Cioacă! Poți face așa. Cu cioacă. Oricine nu cioacă. Nu cioară, nu cioară. Cioacă. E corect, băiatul. Hai, continuăm cu Prodan, hai spune. Eram într-un garaj. Am fost dus de jandarmi acasă. Bă, dar nu mai... Bă, dar nu mă, erai în Stăndești? Nu, aici, asta s-a întâmplat la Huș. Nu jandarmi stănesc, stați că... Nu ajung chiar acolo. Nu destui. De unde te lași? De unde lași? De unde te lași băiatul? De unde te lași tu acasă? Știi școala numărul 4? Da, e când De acolo îți până... ești. De acolo până pe Ioana Ipătescu. Bine, m-a plimbat la Canton Sârbu, după am făcut stânga și m-a lăsat pe Ioana Ipătescu. S-a plimbat cu Mihai am mai Eminescu, făcut, pe am Ioan făcut Câteagă. 2 Ce te-ai dus minute. acasă? Dar de ce? Am fugit de ei. Unul de dintre ce? jandarmi, că aveam alcool, Avea mine, suc, consumasem alcool avea în ceai din parc. familie la el. Și noi am fugit, unul a rămas, ne-a dat în gât, ăla știa unde stau, că e vecin cu mine. Păi stai și te-a văzut bând alcool? Da. Deci Băi, consumat, adică oamenii au ai- venit prin Nu te-a văzut spate. doar că ești băut, te-a văzut că și consumai. Asta, Da, Nu consumai, da. Care-i parcul? Acum Acum 2 luni. 2 luni. Bun, era micuț. Care-i parcul? Era mai Da, bine. da, să știi că Cercetaș. chiar... Chiar Cum e? ai fi făcut și tu. Deci stai, tu mi-ai că tu ai prins la școala numărul 4. Păi da. Băi, Băi frate, Eu de am la fugit. cercetaș până la numărul 4 faci o leacă. Când ești bea, știi cum fugi? 4 lave. bă, dar nu, n-am fugit. Am fugit până prin spate, la The King. După am mers așa, lejer. M-am mai fumat o țigară. Dai, dragă, poliție. Dar știi, The King e așa respawn, cum e când îți găsești mașina în Și GTA. la checkpoint. Era pe streamă. Mă prinde, mă respawnez aici. O întârzia până să ajung la noi, mai fumat și eu țigară. Mai dat o amendă, mai. Fraierii erau cu mașina, eu te pe jos. Cam așa. Mă așteptam să ieși după de Bă, dacă vezi că gata. s-a dat la jos, o crezi că iar fugind, dar de unde? Că ne țineam de stâlp noi atunci. Nu mai boosteră, ți-ți spate. Nu știu ce să zic. Păi și tu să acasă și o să te împaci? Da, pe mine și pe un tovarăș. E prima dată când te întâlnești cu polițistul sau ți-a mai făcut vreo fază? Din Polițistul ăla. știa. Da, e bine, Jandarm. era jandarm. Jandarm. Cam da, bine. Ui, și o fugă de beată, dar în cât timp ai ajuns până la numărul 4? Una jumătate. Până azi! Să fi fost vreo Băi, de 10 am mai ori stat. așa. După ce am fugit, am mai stat vreo 10 minute, după încă 20 de minute. 20 de minute am făcut până acolo, dar am tot... Băi, care a fost gen din momentul în care te-a văzut și până te-a prins și te-a dus? 40 de minute, ceva gen, jumătate de oră. Fas, Te țineai într-un stău și ai ajuns în mai puțin de 40 de minute, gen cu tot cu pauze, de la ăsta, de la cercetaș până Da, la mă, dar numărul gândești că el după o mai prins, tovarăș de-a mine. 4. Bă, lasă, pe tine, La nu Pirine, te ești ca haide zic. Băi, nu mă, și de asta o durat așa mult. Squid Game. Eu din ce am înțeles de la Băi, eu restul... fac 20 de minute până acasă, dacă... Dacă Băi, și îți eu bate. Dacă îi pui ca Băi, nu știu, jumătate de oră, 40 de minute, nu știu că erau 20 de minute. Băi, N-am când ești stat să mă beat, uit, dar cred că timpul erau se normal. distorsionează. Eu nu știu cum de ține minte. Ce-ai că- băut? Apă. Nu, 2 pahare de vin și 4 beri. Aveai pahari la tine. Păi a fost un tovarăș la profi. Gen, noi am fost un om, ne-am băut, s-a terminat, adică s-a terminat băutura. Tu da, vezi că n-ai ai băut voie în să om. Băutura nu se termină niciodată. Tu da, băut în om. Nu, ne-au dat de băut doar că s-au închis, gen. Și ne-am dus în parc, un tovarăș s-a dus cu taxiul până la profi, s-a întors, s-a luat și a luat vin, pahare. S-a dus cu taxiul până la profi. Da, la profi în zonă. Super. Dar ce cât era ora? După 12. Am plecat pe la vreo 12 de noapte. Ce ziceai? Hai să mă mai gândesc, nu știu. Da. Deci vinul tu unde l-ai băut? În parc. Dar toți eram În parc beai. 7 inși, 8 inși. În parc ai băut. Da. Și pe tine te-au prins la numărul 4. Da. Pe cum te-au prins? Cum? Știa unde stau. Și te-a prins ai tăi că ai fost adus de poliție? Erai pe strada aia principală, pe dealul la mare sau? Da, pe strada principală. Tu prins ai tăi că ai fost adus de poliție? M-a pus unde e jandar să zic a doua zi lui taică ca să nu-i zic el. Și ce ți-a stat? Bă, taică prima dată o interpreta greșit, adică eu nu i-am zis că am băut. I-am zis doar că am fugit, că mi s-a făcut fric și așa. Na, jandar m-au ieșit 2 uși de aia. Și i-am zis că m-a făcut, gen, am fugit de ei, după m-au luat în mașină și nu mi-a făcut nimic. au zis, Da, s-a nu suntem în America, nu te împuși. Băi, stai, Nu suntem mari din America, nu te bat cu bula, nu că ești negru. Te-ai fost direct mâncat. nu mai aveam mult. Nu mai aveam mult.
Deci Cine erau- erai? Bă, eu cred fața cu poliția, că pe ăsta mă Ia gândesc. taci, taci o leacă, cu cine erai? Cu Bâclea, Anușcă, mai încă doi tovarăși de la țară, dar nu știi. Și cine v-a dat în gât? Cine te-a dat în gât Bă, în nu, stai? nu le dau nimic. Da, toți odată, nu mi-l mai la el. Nu, 4 inși am fugit și 3 au rămas. Și aceea v-a dat. Da. Și Ăi, oameni. cred că îi cunoașteți. Deci v-au dat amendă? Nu. Nu m-a dus acasă? Păi, no. La Anușcă... Câți ani avea? 1 sau 2? 2. Păi n-are cum să fie numai Cum Cum îl arată? cheamă pe Jarman? Jandarm. Normal. Bă, dai bip de ăla. Da, nu mai zi, lasă, nu e relevant. Cum arătau? Gras, slăbuț, Da. bun, rău. Ui, Nu, erau mari. Nu erau grași, dar erau mari, erau înalți, erau, bă, jandarmi. bă, jandarm, masiv. pasarul din jandarm. Era Casian, 2 Casian. Noroc că avem mașini. Care nu se prindea. Bun, hai, cred că e destul de întrebări. Le-ți dați un verdict? Nu, e adevărat. Iar a fost Am vrut că o sunt mic, am schifat, da, adevărat. Deci, amândoi de adevărat? De comun acord? Verdict final adevărat? Da sau nu? Adevărat. Confirmați. Adevărat. Adevărat și tu? Și eu. Deci, verdict final adevărat, cum e? Da, e adevărat. E adevărat, bun. Da, e plauzibil. Și știu că stai. Stai bine cu jandarmii. Știu că stai bine cu jandarmii. Cam atât a fost cu acest episod. Vreau să rămâneți la curent cu toate episoadele, așa că abonați-vă și apăsați pe clopoțel. Noi ne auzim la următorul episod. Pa!